Bună ziua, domnule primar! Reprezentăm societatea comercială Van Meyer din Timișoara și dorim să vă facem o prezentare. Bună ziua, bine ați venit, vă ascult. Elaborarea registrului local de spații verzi ca un sistem informațional de tip GIS. Concept GIS. Ce este? Cum se realizează? Părți componente. GIS este acronimul provenit din limba engleză pentru Sistemul Informațional Geografic, care în esență înseamnă o colecție de informații, hărți și baze de date, și care sunt legate între ele. Fiecărui element din hartă, de exemplu parcela de teren, casa, îi corespund anumite informații, proprietar, suprafață. GIS este un instrument performant, de ultimă generație, care permite diverselor compartimente unei administrații publice locale să folosească în comun informația. Scade dependența față de instituții specializate pentru obținerea de informații, ele sunt disponibile deja local, se pot lista planuri la scară, se poate ține evidența terenurilor. Pașii principali în vederea constituirii unui sistem informatic geografic sunt următorii: efectuarea măsurătorilor topografice de către firmele specializate, prelucrarea datelor și punerea la dispoziția beneficiarului a hărților digitale rezultate, într-un sistem de coordonate unitar, în formate standard sau compatibile, crearea de comun acord cu beneficiarul a structurii bazelor de date ce urmează a se utiliza, colectarea și introducerea datelor în bazele de date, importul în GIS a hărții digitale, legarea acesteia cu bazele de date și verificarea coerenței și corectitudinii informațiilor, constituire GIS. Instalarea pachetelor software la beneficiar, instruirea utilizatorilor pentru exploatarea datelor, se face în paralel cu pașii de mai sus. Trecerea datelor prelucrate pe sistemele de calcul ale beneficiarului, pe măsură ce se finalizează constituirea GIS pe fiecare localitate. Părți componente. Hardware. Servere de date sau calculatoare PC, echipamente periferice. Digitizoare. Scanere. Software ce permite conversii de fișiere, întocmirea de rapoarte complexe pe baza rezultatelor analizelor, servere web, prin intermediul browserelor de internet, conversii de coordonate, funcții avansate de digitizare automată și de prelucrări de date inteligente, reprezentare de date sub formă tridimensională. Date geografice, vector, raster, shape, atributele elementelor grafice, baza de date. Sistemele informaționale geografice sunt soluții care ating o multitudine de domenii, de la managementul resurselor edilitare, apă, gaz, canal. Introducerea urmăririi și coordonării cu ajutorul sateliților a căilor de comunicație, drumuri, căi ferate, ape navigabile, trasee aeriene. Turism, protecție civilă, suport logistic în cazul unor catastrofe naturale, evidența terenurilor, primării, cadastru, carte funciară, managementul fermelor agricole. WinGIS Profesional este un pachet software ușor de utilizat, cu o interfață prietenoasă și care are posibilitatea de a importa și exporta date. Realizarea registrului spațiilor verzi al orașului Arad. Concept. Aplicabilitate. Legislație. Modul de lucru și întreprinderea proiectului. Structura. Colectarea și prelucrarea datelor. Legătura între departamentele primăriei. Facilitățile și eficiența folosirii proiectului. Baze de date sub formă grafică și pe suport de hârtie. Registrul local al spațiilor verzi este o documentație complexă care se întocmește pentru evidența spațiilor verzi din întregul teritoriu intravilan al localităților urbane, care se constituie ca un sistem informațional de tip GIS și cuprinde inventarierea, evidențierea tipului de proprietate și a modului de administrare, descrierea caracteristicilor cantitative și calitative ale vegetației. Ordinul 1549/2008 privind aprobarea normelor tehnice pentru elaborarea registrului local al spațiilor verzi, în conformitate cu prevederile din legea numărul 24/2007, privind reglementarea și administrarea spațiilor verzi. În conformitate cu legea numărul 24/2007, domeniul de aplicare a prezentelor norme tehnice cuprinde
spațiile verzi situate pe terenurile aparținând domeniului public, privat din intravilanul localității. Terenurile degradate din intravilanul localității posibil să fie reabilitate. Arbori izolați, diametru, înălțime, plantați pe lângă arterele de circulație, pe terenurile instituțiilor de învățământ, ansamblurilor de locuințe, lăcașurilor de cult. Arbori ocrotiți, indiferent de starea de sănătate și dimensiunile acestora. Conținut. Grafică. Baza de date. Inserarea ortofoto în grafică. Colectarea și prelucrarea datelor. Identificarea și marcarea pe plan a vegetației, spațiilor verzi, construcțiilor. Numerotarea corectă în concordanță cu baza de date. Inserarea în partea grafică a programului WinGIS a vegetației, spațiilor verzi, construcțiilor pe un suport informatic preluat din partea grafică a cadastrului imobiliar edilitar. Numerotarea corectă în concordanță cu baza de date. Inserarea în partea grafică a programului WinGIS a vegetației, spațiilor verzi, construcțiilor și a suportului de bază GIS. Denumirea numărului cadastral al spațiului verde. De exemplu, 71 cratimă SV, cratimă 24. Completarea datelor din tabelul de teren în tabele Excel pentru a fi importate în baza de date internă în funcție de numărul de identitate a obiectului. Baza de date internă rezultă în urma inserării sau a creării obiectelor dorite în proiect. Rezultatul este o legătură interactivă între baza de date internă și grafică. Modul de lucru și întreținerea proiectului. Bară cu unelte. Standard. Vizualizare. Destinare. Selectare. Baza de date. Bara cu unelte, standard cuprinde. Fișier nou. Deschide fișier. Salvare fișier. Listare, extract, vizualizare legende. Bara cu unelte, vizualizare cuprinde. Lupă, vedere globală, scară, mărire, micșorare, lupă obiecte selectate, mutare vedere. Bara cu unelte, desenare cuprinde. Desenare, puncte, linii, simboluri, text, măsurare, construcție. Bara cu unelte, selectare cuprinde. Cu dreptunghi, cerc sau poligon, de-a lungul selecției, selectare inversă. Obiecte cuprinse sau intersectate, selectare transparentă, multistrat. Bara cu unelte, bază de date cuprinde. Funcții ale bazei de date cum ar fi, monitorizarea, editarea, lipirea, etichetarea. WinGIS permite adăugarea sau ștergerea de straturi, în partea grafică și de câmpuri, în partea de bază de date internă. Schimbările apărute în legislație. Formulare, anexe schimbări ce pot fi modificate în acces ca și structură. Și în baza de date internă ca și conținut. Soluție propusă. Riscul de accidente provocate de ruperea și căderea arborilor în zone locuite poate fi redus sau chiar eliminate. Dacă se controlează starea de sănătate a acestora prin evaluare periodică cu echipamente specializate. În prezent acest risc este evaluat pe baza aspectului exterior al arborilor. Soluția propusă constă într-un sistem care realizează următoarele funcții. Creare bază de date. Culegere și înregistrare date inițiale care definesc starea de sănătate a arborilor cu echipamente specializate. Editare buletine de expertiză și imagini martor color, interpretare rezultate, determinare grad de risc și propuneri de acțiuni. Legătura între departamentele primăriei, Arad. Direcția tehnică. Direcția tehnică cuprinde Serviciul investiții, Biroul achiziții publice, Serviciul edilitar, Compartimentul mediu, Serviciul informatică, Serviciul programe de dezvoltare și integrare europeană, Biroul administrare zonei industriale, Biroul transporturi, întreținere și reparații căi de comunicații terestre. Facilitățile și eficiența folosirii proiectului.
Principalele facilități asigurate prin elaborarea registrelor locale ale spațiilor verzi, conform legii numărul 24/2007, sunt a. Protecția și conservarea spațiilor verzi pentru menținerea biodiversității lor. B. Menținerea și dezvoltarea funcțiilor de protecție a spațiilor verzi privind apele, solul, schimbările climatice, menținerea peisajelor în scopul ocrotirii sănătății populației, protecției mediului și al asigurării calității vieții. C. Regenerarea, extinderea, ameliorarea compoziției și a calității spațiilor verzi. D. Elaborarea și aplicarea unui complex de măsuri privind aducerea și menținerea spațiilor verzi în starea corespunzătoare funcțiilor lor. E. Identificarea zonelor deficitare și realizarea de lucrări pentru extinderea suprafețelor acoperite cu vegetație. F. Extinderea suprafețelor ocupate de spații verzi, prin includerea în categoria spațiilor verzi publice a terenurilor cu potențial ecologic sau sociocultural. Registrul local al spațiilor verzi va determina o bună gestionare a potențialului spațiilor verzi cu implicații asupra siguranței și calității vieții, asigurând crearea unui sistem de monitorizare a spațiilor verzi și a terenurilor degradate ce pot fi recuperate ca spații verzi, în vederea asigurării calității factorilor de mediu și stării de sănătate a populației. Domnule primar, vă prezint bazele de date pe suport de hârtie. În conformitate cu normele tehnice. Vă ascult. Anexe conform normelor tehnice. Județul. Localitatea. Cod și rută. Fișă teren spațiu verde. 1. Amplasament teren spațiu verde. 2. Adresa. 3. Deținător și situație juridică teren spațiu verde care poate cuprinde proprietar sau deținător teren spațiu verde. Tip proprietate. Mod de administrare. Număr parcelă. Categoria. Suprafața măsurată în metri pătrați, care poate fi teren exclusiv, teren în diviziune, total teren spațiu verde. Observații. 4. Descriere construcții existente pe teren spațiu verde care cuprinde nume și prenume proprietar construcții. Tip proprietate. Mod de administrare. Număr corp. Categoria în folosință. Suprafața măsurată în metri pătrați care poate fi la sol sau la subsol. Observații. 5. Echiparea edilitară a terenului compusă din următoarele categorii: apă, canalizare, energie termică, energie electrică, gaz, telefon. 6. Date privind vegetația existentă pe terenul spațiu verde cuprinde descriere vegetație, identificare specii de arbori existenți cu număr unic de identificare și determinarea amplasamentului, specia, diametrul, înălțimea, evaluare stării de viabilitate, evaluarea gradului de întreținere, identificare arbori izolați, număr unic de identificare, amplasament, specie, diametru, înălțime, evaluarea stării de viabilitate, identificare, riscuri potențiale, identificarea arbori ocrotiți, număr unic de identificare, amplasament, specie, diametru, înălțime, evaluarea stării de viabilitate, identificare, riscuri potențiale. 7. Documentele emise cu privire la terenul spațiu verde și construcțiile existente cuprind întocmit, verificat, data. Domnule primar, acestea sunt documentele dumneavoastră. Societatea comercială Vandel și Maier SRL are sediu social în Timișoara, Calea Buziașului numărul 32A și un sediu secundar, punct de lucru, pe strada Luis Pasteur numărul 2, tot în Timișoara. Societatea a fost înființată în 1992 ca societate cu capital privat și are 2 asociații, Vandel Stella și Vandel Alin. Firma Vandel și Maier SRL este membră a Camerei de Comerț și Industrie din Timișoara. Activitatea principală a firmei o constituie activități de arhitectură, inginerie și servicii de consultanță tehnică. În acest scop,
Societatea noastră a obținut de la Agenția Națională de Cadastru și Publicitate Imobiliară autorizarea de clasa 1, având posibilitatea de a efectua lucrări de anvergură din domeniile cadastru, cartografie, topografie, aerofotogrametrie. Calitatea lucrărilor este atestată prin certificatul ISO 9001/2008 și 14001/2005. Serviciile noastre sunt variate și avem un portofoliu important de beneficiari. Oferim lucrări de topografie, măsurători, efectuate cu aparatură performantă, laser, GPS și executăm documentații necesare în tabulărilor, alipirilor, dezlipirilor, scoaterilor din circuitul agricol, obținerea de planuri urbanistice, în colaborare cu firme autorizate de arhitectură. Executăm identificări de teren după planuri cadastrale, planuri ortofoto, lucrări de GIS și aerofotogrametrie. Oferim măsurători 3D și prelucrarea acestora, volumetrie, trasări și lucrări de nivelment pentru construcții, drumuri, căi ferate, diguri, etc. Oferim asistență și reprezentăm firme pentru realizarea contactelor cu autoritățile locale, identificarea și achiziționarea de terenuri, efectuarea de rapoarte tehnice, incluzând toate studiile necesare, topo, geotehnic, mediu, utilități, etc., proiecte pentru urbanizarea terenurilor, PUS-PUD, scoaterea terenului din circuitul agricol, obținerea de avize și a autorizațiilor de construcție, etc. Societatea noastră este distribuitor software al firmei Progis din Austria, având stipulat ca domeniu secundar consultanță și furnizare de programe informatice. Odată cu achiziționarea soluției GIS din Comunitatea Europeană, firma noastră și-a canalizat eforturile pentru a localiza programul GIS în limba română, ca răspuns la nevoile clienților de a înțelege mai ușor cum să folosească un program GIS. Printre clienții noștri enumerăm Primăria Uivar, județul Timiș, Primăria Oțelul Roșu, Cara-Severin, Primăria Arad, Primăria Băile Herculane, Universitatea de Științe Agricole și Medicină Veterinară Timișoara, SC Crop Farm. Compania noastră acoperă prin activitățile sale o mare parte a teritoriului țării noastre, efectuând lucrări pentru companii cum ar fi POR Construct, IMAX Management, Colliers, Lock Center Ploiești, Mutarotec Austria, Lock Center Sibiu, Habau Austria, Hela, Schlumberger Oilfield Europe Support și altele. Un alt domeniu de activitate desfășurat de societatea noastră este distribuția de produse specifice lucrărilor de topografie, aparate de măsură, stații totale, GPS-uri, nivele, aparate laser pentru construcții. Firma noastră fiind dealer autorizat Topcon. În domeniul infrastructurii am lucrat pentru firma POR, tronsonul de cale ferată Covanic-Bușteni, AMZ Bau Invest, pe autostrada Timișoara-Arad, CNADNR, reabilitare de N6, AECOM România, Inoxa fostă, pentru autostrada Timișoara-Lugoj, Tahal, apă și canal, Transgaz. Echipamentele utilizate de firma noastră sunt marca Topcon.